Salutare lume și bine ați venit la primul episod de pe acest canal. Primul episod de pe acest canal. Acesta va fi un mic episod care care doar va fi despre acest canal, ce serii o să fac și ce serii aș vrea voi să mă vedeți că fac. Apropo, numele meu este de Quill. Acum o să începem, am început o nouă lume de survival și să vedem ce putem face. Vreau să-i mulțumesc foarte mult prietenului meu, Peștenera Gaming, care m-a motivat cu videoclipurile lui să încep și eu acest canal și să sperăm că amândoi să ajungem departe și că o să ne susțineți cât de mult puteți și să colaborăm cum trebuie, să facem multe serii împreună și să avem cât mai mult succes. Eu nu am început acest canal nu am început acest canal pentru bani. Eu am început acest canal doar pentru entertaining și ca să fac ceva în timpul meu liber. Și dacă o să ajung mai departe de atât, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ce a făcut și pentru că m-a ajutat cu acest canal. Și da, sperăm. Și nu știu cât o să pot să continui acest canal, o să încerc să uploadez în fiecare zi. Să sperăm că un videoclip nu o să fie lag deloc. Și da, o să fac probabil și serii de Crysis sau o să fac o serie de Crysis Warhead, Alien vs Predator, doar dacă vreți Garry's Mod sau Dino D-Day, Dota 2, Team Fortress 2, War Thunder, APB Reloaded, FIFA World și da, cam atât. Cum strângem lemn ca să putem să ne construim casa și să mergem la minat. Doar ca să vedeți, nu am game mode, nu am cheat-uri puse. Nu ai permisiunea să folosești această comandă lag, cum v-am spus. Deci, da. O naiba. O să vă las și IP-ul meu de Skype în descriere, dacă vreți să mă adăugați, ca să facem o serie împreună, dacă vreți. Și da. Acum am un pic de lag pentru că conexiunea mea la internet nu este așa de bună acum și da. Sperăm că o să se rezolve. Avem acum un stack și o bucată de lemn. Acum vom face o sabie ca să urmăm aceste vaci, să avem un pic de mâncare și această găină. Și dacă putem, din vacile astea ce o să ne deie, din leatherurile lor, să sperăm că putem să ne facem și un pic de armură. posibilă.
ceea ce se pare că vom face, pentru că sunt foarte multe la aici. Scuzați-mă dacă vorbesc cam încet, dar sunt un pic răcit. Așa că... Da. Și avem 9 bucăți. Putem să ne facem un chestplate de piele. Ne va da un pic de armură. Așa cum vedeți, 1 și jumătate armură. Da. Am auzit o vacă, va trebui să mergem să omorâm. Că ne trebuie. Oaia aia încă... Stai. Dacă străi oiul, le mor. 1, 2... Nu le mor. Nu trebuie asta. Cât level avem? Nu putem să ne facem papuci. O mină. Este! Am găsit! Stai. Am găsit coal și cu... Asta, cu iron. Și putem să supraviețuim această zi. Și am făcut un level. Scuzați. După ce vom termina de minat aici, o să încerc sau ziua următoare, dacă nu avem timp, dacă avem timp acum, o să construiesc o casă în care să trăim. O să încerc să fac casa cât de frumoasă posibil și cât de simplă, că nu-mi place să fie foarte mare, că îmi pierd în ea. Și da, acum colectăm niște piatră. Îmi trebuie stone pickaxe ca să minăm iron. Și văd că găsim foarte mult coal, cărbune, ceea ce este foarte bine și foarte bun. O să putem să ne facem torțe și să prăjim mâncarea ce am luat-o de la vaci. Uite, încă e alt fier. 20 cărbune și încă mai colectăm. Lagul pește. Ce mă enervează când minezi și ai lagul ăsta de nu se sparg blocurile. Mă enervează foarte tare. Scuzați că vedeți aici jos taskbar-ul meu, dar dacă nu-l las așa, nu o să înregistrez, nu știu de ce nu înregistrează dacă nu e așa, deci da. Trebuie să mâncăm un pic. Așa. Și să sperăm că eu și cu Pește Nera Gaming o să putem să facem niște serii împreună de survival games sau ceva de genul, că chiar vreau să se întâmple așa ceva. Noi doi, eu și cu el suntem prieteni din copilărie și mi-ar plăcea. Eu sunt acum, eu sunt înainte, el este în România și nu ne vedem. Și aș vrea măcar să joc cu el și să-l mai aud